Salutare supremii mei, un nou video tot în seara asta. Că a venit aici domnul X-Petru cu un duel și am zis să filmez, să am mai mult content pentru voi. Stai așa, mă, frate, mă. Bun. Haide, go. Îmi face și mie content. Go, da. Hai, go. Bun, să vedem. Dă ceva, aoleu, dă ca lumea. 0-1, facem set. De-abia ce terminai video ăla de făcut. Jumate i-am luat? Nici l-am terminat. Ok. Am terminat de postat video ăsta și acum a venit X-Petru cu duel și am zis să filmez pentru voi. Am cumpărat un coif plus 9 tot pentru voi cu două bonusuri la 40 de milioane să full bonusez. Să băgăm și un, poate cine știe ce pică, mai știți. Oricum îmi trebuie 20 de avăr pentru warul ăla mare, că ăla vreau să fac tot farmer pentru contul ăsta mic. Așa, FMS opus, cu ăsta, așa, sabia, e tot opus, alchimia, așa. Petul și cu ăsta, băgăm de asta, nu băgăm critice și astea. N-are rost, go. Hai, pa. 2K, ia mult pe skill. Ok, dar dă repede pe hit. 0-2. Ne mai luăm bătaia astăzi, chiar așa urâtă zi. Pare că da. I love myself. Da. Așa, mă, supremilor. Să vedem, uite coiful ăsta l-am luat. O să bag, uite, astea au mai o să adaug și schimb astea. Marmurile. Pac. O să postez tot în seara asta, nici nu știu dacă o să postez în seara asta sau o să mă... Băgăm o verde, totuși. Că văd că nu dă cu risipa. Go. Așa, bun. 3K, asta, pa. A dat risipă, ok. N-am luat-o, un noroc. Mă ține pe hit. Haide, vârtejul! 0-3. Da, ne-o cam luăm și pe cașcaval. Așa, mai dăm. Cât iau? Mi-a rămas jumătate. Hai, încă două. Așa, bun. Filmă, că la cât de obosit sunt, cream că nu filmăm. Așa, bun, da, filmăm. Dă mult pe hit. Sura Tăișu e forță, mi se pare unul dintre cele mai bune caractere. Sura Tăiș. Care e risipa aia și risipa aia, frate, e ceva de speriat. Deci... E bun și PVM, e foarte bun și PVM. Ce să nu. Că se pierde. Ok, mersi de sfat. Bun. Am o energie de 3, care am făcut un video trecut. Am băgat-o și așa nu prea. Hai, go. Să vedem. Pac. Dacă nu pe hino, frate. Scade viața extraordinar de repede. Da, GG nu are rost. Așa, deci băgam și PvP, ne-am mai luat-o pe copașa. Pac. Vedem. Punem o bonus și ăștia, mă. Da, trebuie să schimbăm și pe ăștia. Bun. Așa. Hai să vedem acum, să plecăm de aici, că prea multă lume. Ne mutăm și noi pe aici pe undeva, să schimbăm. Așa. Hai să vedem.
15. No, trebuie să scoatem asta de finisaj. Să ajungem dracu să mă banul și mei aici. Bun. Nu știu ce vrea un parazitul ăsta de la mine. Da, boss. Da, boss. Ce vrei să mă bați? Ce vrei să faci? Așa, bun. O, am mers beton. Hai, nu ieșa. A ieșit un adaugă. Am mai ieșit un adaugă. Am mers, perfect. 5 bonus. Hai, primul. Primul schimbă, să vedem. 20 esoteri, 20 orci. Nu mulțumesc. 10 vampiri, 10 diavol. Nu putea fi un 20. Mai băgăm o schimbă. Regen, de ce n-a picat mă 20 ceva din vampiri și ăla? 5 atac sângeros, 30 ani, 10 vampiri, 10. Bă, cred că așa las. Că chiar mă ajută mult, adică chiar îmi trebuia și pentru DT vampir. 10 și diavol, 10 și regen, e perfect. Îl las așa. Nu mai consum schimbă. Bun, PVM vreau. Perfect. Ce armură ai pe tine, oțel? Stai să-ți arăt, să-ți mai zic ce are pe ea, mai bine ți arăt. Dă petul, dă petul. Hai frate, dă petul. Să-ți arăt. Așa. Bă, nu știu să lăsăm așa, mă. Bă, știi ceva, cred că schimbă, adică mă piși. Bă, Supreme, cred că schimbă, că nu-mi place. Nu-mi place. Nici asta nu-mi place. 20 vampir. Las pentru vampir. N-am ce să fac. Esoterii, 12 regen. Bă, las pentru vampir, pentru setul de vampir. Las așa, fiși. Mai bine 20 vampiri decât să fie așa, jumate, mă fiși. Bun. Așa, mai făcurăm un coi full, așa, pentru voi mai mult. Mă rog, și nu trebuia și mie. Uite pe ăsta, micuțul. Se pare că se fac mai multe conturi de level mic cu PvP. Ceea ce e foarte tare. Bad Girl. Ne băgăm puțin în Bad Girl. Mai avem așa niște conte. Sau cum nu? Nu știu. Bă, nu știu cu ce FMS să dăuie. Așa, hai să dau cu ăsta cu semio. Hai să vedem. Pac, pac. Cred că poste tot în seara asta și video asta. Sau am 3 într-o zi, recordul meu până acum. De toate. Uite, oară rotunde, asta e cu spate, pac, pac, pac. Bun. Unde mă aia de la calmă? Dau puțin în ea. Nu e ca băieți așa. Nu mai e, mă? Unde e? Tipa aia de la galben. Pe turbatul ăsta e acumulativ. Unde este? Femeie, G-Sport. Ok, se pare că nu mai este. The best forever. Bă, ăsta poate e pe crud. Ia să-l omorăm. Tot nu avem și noi content cu un epic otrăvită vreo nouă. Oricum nu prea sunt pregătit. N-a picat nimic. Nici nu a picat nimic. Casio, aminte meu. Ceau. Așa, să vedem ce stai. Vino depozit. Să-ți arăt. De fapt, ce să arăți, oricum nu cred că ai bani de așa ceva.
Oh! Moșică, ce faci, bă, prietene? Bine, tu? Bine, frate, te filmez. Așa. Și să racordez rachete, de viața mea. Primesc mesaje de la ăștia, frate, abonații mei, rachete. Nu. Știu să racordez, dar nu stau să racordez, dracu, n-am devenit. Ce să faci, mă? Racordez rachete, frate, să pun plasa aia. Ah. L-ai făcut de curând? Nu. Bun. Man, vreau să știu câte o șarpe 19%. Deci, man, vreau să iau o șarpe 19%. Ce diferență să dau pe ea pe lângă una? Nu știu. 200, să zic, nu știu, sunt prea obosit, mă doare capul. Da, omul, ce faci? Toate bune? Nici nu știu ce drac. Nu știu nici eu, nu mai știu ce să fac. Am făcut, asta al doilea video pe care postez la rând. Așa, bun. Am terminat suprimii mei, nu mai filmez. Ne-am mai luat bătaie și de la X-Petru. Dezamăgiți suntem. Da, mă bate. Am făcut 2 acum. 4-0, da, am dă pe hit de mă pupe. Așa. Mie nu-mi dă. Cam atât am. Nu știu, probabil au băgat ceva, nu știu. Corect ar fi pe ăștia care fac de cu mine să filmeze și ce bagă. Acum nu știu ce dreaptă a băgat el sau ce n-a băgat, poate așa de normal, poate nu știi. Nu se știe. Cât e de pe protej? Nu știu, 4K i-am dat, eu i-am dat 3K, nu știu. Cam așa. Îi dă 4,5 pe protej. Da, nu știu, frate, m-a făcut acum, nu. Ce să zic. Bă, rog, n-am băgat pătrunde critice, m-am băgat de tot verde și tot m-a făcut. Da, ai. Cărți, iteme, pac, nu uităm așa. Am cumpărat un coif de ăsta de War pentru video, să-l bonusez, mi-a picat 20 vampiri pe ăla. Îl las așa, știi? Îl las pentru setul de DT, știi? Câte schimbe ai băgat? Nu știu, cred că 4 sau 5, nu, aveam 48, 5. Nu mai bag, că nu se merită. Ce? Ai cumpărat un item special și folosesc pe video? Da, l-am găsit ieftin, am dat, cât am dat? 40 de milioane, un coif plus 9 de fier cu 2 bonusuri deja. Aha. Deci am zis să profit de ocazie să mai au și content. Uite, colire de lacrimă plus 9, uite, 40 de milioane, iau unul bonusez acum. Dar nu vreau să mai păstrez pentru colier, lacrimă, brățară. O să bag la iteme scumpe. Da. Bine, suprimii mei. A doilea. Da, ia să vedem. Mai uitat toți. Ce? Bun. O mai știi? Nu boss. Nu știu cine ești să mă uit dacă știu. Salut, o întrebare, da. Frate, știi ce prostie făcut? Ce prost te făcut? Încerci obiectul, știi, ca să nu știu ceva, că zise mi se bulițe și aveam mare lag. Da? Și cheltuiesc și comul și acolo, gen, la filmare putea să fie gen MP4 de pus pe YouTube. Și m-am filmat și eu cum m-am dat plus la o trăvită, frate, și prost. Și am băgat plus 10 viețuri și după aia am realizat că n-a fost bine. Da, nu o să o văd. Hai, se mai întâmplă. Trebuie o trăvită plus 5. Știi cum acum să dau pe esență decât stau la nu știu, ok, bun. Gata, am filmat, n-am oprit filmarea. Da, mă băieți, e suprimii mei, v-am pupat. Ceau!